Salut, dragi prieteni! Bine ați revenit pe canalul Grădina pentru Toți. În acest episod vom explora un subiect esențial pentru oricine cultivă roșii. Avortul florilor. Dacă plantele tale de roșii își pierd florile înainte ca acestea să se transforme în fructe, rămâi alături de noi, deoarece vom explora de ce se întâmplă acest lucru și cum îl poți preveni. În primul rând, hai să înțelegem ce înseamnă avortul florilor. Mai exact, este căderea florilor de pe planta de tomate înainte ca aceste flori să se transforme în fructe. Și este un mare obstacol în obținerea unei recolte bogate. Dar noi putem să prevenim acest lucru dacă știm ceea ce cauzează ca florile să cadă, să avorteze. Prima cauză pentru care roșiile își pierd florile sunt factorii de mediu. Temperaturile extreme nu sunt pe placul roșiilor. Temperaturi ba prea scăzute, ba prea ridicate afectează și stresează planta, făcând-o să-și piardă florile. Planta în timpul zilei preferă temperaturile între 21 și 29 de grade Celsius și în timpul nopții între 13 și 19 grade Celsius. Orice abatere de la aceste temperaturi stresează planta și o face să-și piardă florile. Acum, ce să facem ca să evităm stresul acesta a plantelor, stresul termic? E bine, când temperaturile sunt ridicate și dumneavoastră aveți un solar, cum am și eu acest mic solar, puteți să ventilați solarul prin deschiderea ușilor sau deschiderea desfacerilor pe lateral, pentru că aerul să circule și să răcească solarul. Vedeți, eu am deschise ambele uși ale acestui mic solar, făcând o bună circulație a aerului și o răcorire a solarului. Tot pentru solar ați putea pune o plasă de umbrire peste solar ca să reduceți temperatura solarului. Dacă aveți roșiile afară în grădină sau în câmp, ați putea utiliza o plasă de umbrire de 30%, cum am eu, peste aceste roșii și în felul acesta vă asigurați că planta nu este în bătaia luminii solare multe ore din zi și se mai răcorește. De asemenea, această plasă, pe lângă că are rolul de a umbri plantele de roșii, protejează roșiile și de grindină. A doua cauză pentru care roșiile își pierd florile este stresul hidric. Udarea în exces sau dimpotrivă, lipsa apei afectează roșiile și acestea avortează florile. Lipsa apei, bineînțeles, că creează un stres plantei și se concentrează planta pe supraviețuire pentru a putea să facă față condițiilor ostile. Abundența de apă, din nou, nu este bună pentru crearea florilor și ulterior fructelor, fiindcă planta, dacă are destul de multă apă, crede că sunt toate condițiile pentru ca planta să crească în continuare, să dezvolte, să dezvolte foliar, să se dezvolte în verticală și nu se concentrează așa mult pe dezvoltarea florilor a urmașilor. Dacă îi oferim condiții prea bune, cu alte cuvinte, nu va face roșii, se va concentra spre a crește cât mai mare și cât mai frumoasă planta, dar nu să facă roșii. De aceea noi trebuie să avem grijă și vin cu niște soluții. Trebuie să udați în profunzime planta, dar atenție, nu prea des. Pentru că dacă udați prea des, planta nu va genera așa multe roșii pe cât ați dori. Ați putea mulci plantele de roșii. Mulcitul plantelor ajută foarte mult a păstra umiditatea în sol și nu e nevoie să udați atât de des, creând un mediu perfect pentru hidratarea plantelor. De asemenea, ați putea folosi un sistem de udare prin picurare, pe care l-ați putea seta în așa fel încât nici să nu dea prea multă apă, nici să nu dea prea puțină apă. A treia cauză este dezechilibru nutrițional. Dacă dumneavoastră suprafertilizați planta, în special cu azot, această plantă va crește, se va dezvolta luxuriant, își va dezvolta sistemul radicular pentru că are resurse din abundență. Și atunci, având resurse din abundență, ea se va concentra spre dezvoltarea plantei, ci nu spre a lăsa urmași, cum ziceam mai devreme, spre nu a lăsa roșii. Și atunci ce trebuie să facem? Trebuie să fertilizăm plantele într-un mod corespunzător, plantele de roșii. Trebuie să folosim la început de sezon fertilizanți care sunt mai bogați în azot, dar după aceea, pe cum planta crește și începe să-și dezvolte
fructele, florile, să începem cu un fertilizant care este mai puțin bogat în azot și mai bogat în fosfor sau în potasiu. Aș putea recomanda, de exemplu, să fertilizați cu acea soluție pe bază de cenușă pe care am prezentat-o eu pe canal, sau de asemenea ați putea fertiliza cu fertilizantul lichid Jadam, care de asemenea l-am prezentat pe canal. Utilizând acest tip de fertilizant care este echilibrat și nu foarte bogat în azot, va face planta de roșii ca să lege florile și să dezvolte fructe. Și în sfârșit, a patra cauză este lipsa polenizării. Roșia are ceea ce se numește o floare perfectă. În aceeași floare se află atât organul masculin cât și organul feminin. Și pentru polenizare este nevoie ca ba să fie vânt unde sunt roșiile, să sufle vântul, să agite plantele și polenul să cadă pe partea femească, ba o albină să vină să scuture floarea în timp ce se hrănește cu polen și polenul să cadă pe partea femească. Dar afară nu e așa o mare problemă cu polenizarea, că ba bate vântul, ba sunt insecte care vin și polenizează, dar în solarii e o problemă cu polenizarea. De aceea ce ai putea face? 1. Ai putea să-ți cumperi niște bondari. Sunt acum în comerț bondari care ajută la polenizare în solarii. 2. Ai putea să polenizezi chiar tu floarea. Cum ai putea să faci acest lucru? 2 metode. Una, iei o periuță de dinți electrică și vii cu periuța de dinți electrică și o aplici pe floare. Sau 2, vii și faci ce fac eu acum. Vedeți, aici este o floare. Ea trebuie să fie deschisă. Dacă nu e floarea deschisă, n-are rost să faceți ce vă arăt eu acum, dar asta e deschisă. Și veniți și o atingeți așa cu degetul și în felul acesta dumneavoastră ați polenizat cu siguranță floarea, fiindcă polenul a căzut pe partea femească din floare. Dragilor, acum știți cauzele pentru care plantele de roșii avortează florile. Și acum puteți să preveniți acest lucru luând măsurile pe care eu le-am menționat în acest videoclip. Sunt sigur că ai prieteni, cunoștințe care au nevoie de aceste informații, așa că te încurajez să împărtășești acest video și cu ei. Dacă ți-a plăcut video, te rog frumos, dă-i și un like, abonează-te, apasă și clopoțelul de notificări să fie anunțat de fiecare dată când scoatem un video nou. Îți mulțumesc foarte mult pentru vizionare, ne vedem data viitoare. Ciao!